Cel mai mediatizat transfer al acestei ierni în fotbalul intern este cel al lui Adrian Mutu la Petrolul Ploiești. Astfel, piteșteanul revine în fotbalul românesc după 14 ani. Însă puțin sunt, probabil, cei care își amintesc de faptul că ultimul meci jucat de Adrian Mutu în România, înainte să se transfere în decembrie 1999 de la Dinamo la Internaționale Milano, s-a disputat chiar la Câmpul Lung, pe stadionul municipal. Este vorba despre amicalul dintre Aro și Dinamo București. S-a dat startul competițiilor atletice în 2014, iar în județul nostru, gazda primului concurs a fost liceul cu program sportiv din Câmpul Lung. În organizarea Direcției Județene pentru Sport și Tineret Argeș, sâmbătă la Câmpul Lung, mai exact la liceul cu program sportiv, s-a desfășurat primul concurs atletic din 2014. Deși vremea prevestea mai degrabă mărțișorul, competiția s-a numit ca și în anii trecuți Cupa de Iarnă și a fost rezervată copiilor și juniorilor, concursurile desfășurându-se atât în cele două sele ale liceului, cât și pe teren în aer liber. La Câmpul Lung am organizat prima competiție a anului 2014 la atletism, Cupa de Iarnă, organizată de către Direcția Județeană pentru Sport și Tineret Argeș în colaborare cu Liceul Sportiv din Câmpul Lung. Sunt prezenți la start aproximativ 70 de copii și 50 de juniori, competiția fiind pentru două categorii mari de copii și juniori. Probele de concurs la copii sunt probe de triatlon, însemnând 60 metri plat, lungime și 600, iar juniorii au probele individuale, 60, lungime, triplu salt, înălțime, prăjină, greutate și probe de stadion, 200, 400, 800 și 1500. Sunt prezenți la start copiii de la cluburile sportive CSM Pitești, LPS Pitești, LPS Câmpul Lung și CSM Câmpul Lung, cele patru cluburi care au secții de atletism din județul Argeș. Dintre atleții legitimați la Câmpul Lung, 7 au câștigat probele la care au concurat, cu specificația că una dintre fete s-a impus în două probe. Andreea Panțuroiu, triplu salt și 60 metri garduri, Florentina Gheorghe, greutate, Dana Joița, înălțime, Rareș Cojocaru, triatlon, Florin Nicolae, 60 metri garduri, George Nicolae, greutate și George Bărboiu, prăjină. Jucătoarea cu origini muștelene, Ioana Raluca Olaru, va debuta în această noapte la Australian Open. În proba de dublu, românca face echipă cu Varvara Lepchenko din Uzbekistan, stabilită în prezent în Statele Unite. Vom reveni cu amănunte. La aniversarea 40 de ani de la înființarea secției judo la Câmpul Lung, antrenorul Lucian Duță a fost luni seara în studioul Mușcel TV. A depănat amintiri și a prezentat o colecție cu articole apărute în presa vremii. Prima emisiune în direct din 2014 la Sport Plus l-a avut invitat luni seara în studioul Mușcel TV pe sensei Lucian Duță, omul care de peste 40 de ani se confundă cu tot ce înseamnă judo în Câmpul Lung. A fost ajutat să pună bazele secției la Clubul Sportiv Orășenesc, așa cum se numea în 1973, a format primii medaliați în concursurile naționale, a scos primii campioni și tot el a format sportivii care au dus pentru club și pentru România medalii din competițiile internaționale. Mergând pe stradă, m-am întâlnit cu domnul profesor Alexandru Duță, care mi-a fost profesor la liceu industrial, la școala profesională, și m-am întâlnit cu dânsul și l-am salutat și
I-am zis, domn profesor, am o problemă și eu, uitați care e toată treaba. Când a auzit, ia hai să discutăm că, uite, judo e chiar acum, toată lumea merge spre judo, hai să vedem, să discutăm. Și m-a luat și m-a adus exact aici, unde e Casa de Cultură, în fața lui Negru Vodă. Unde e statuia lui Negru Vodă? Era clubul sportiv, sediul clubului. Și m-a luat și m-a băgat în cabină și am discutat problema și am explicat. Facem, gata, hai să încercăm să facem judo. Uite, eu sunt director acum la clubul sportiv. Hai să căutăm demersurile, să facem demersurile, să înființăm judo, că mie îmi place și avem lupte, atletism și box, trei secții și chiar vrem să o facem și pe a patra. A venit în emisiune cu un caiet în care își păstrează o parte dintre amintiri, reprezentând articole despre sportivii săi apărute în presa vremii. Un caiet, da, cu multe amintiri, avem și noi câteva imagini care am văzut pe prima pagină, are scris 1976. Deci primele informații în ziare apărut în 1 februarie 1976. Într-o perioadă în care internetul abia se cocea, nu? Să spunem telespectatorilor despre ce e vorba, sunt decupaje de ale vremii, nu? De ale vremii, din ziarele din acea vreme, care era Sportul românesc, cred, nu? Sportul Scânteia Tineretului. Ziarul Sportul și mai era pe plan județean Secera și Ciocanu. Surpriza campionatelor a furnizat-o tânărul Dragoș Tăbârcă, CSU Mușcelul Câmpulung, care a reușit să-l întreacă într-o manieră spectaculoasă superioritate tehnică pe Benone Olare de la Borzești, câștigător la campionatele internaționale de seniori ale României, ediția 81, medalie de bronz la Cupa Europei de juniori din 1978. Domnilor și domnilor, aici punem punctul jurnalului de astăzi. Vă mulțumesc pentru atenție și vă doresc o seară bună!